Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună tort cu glazură oglindă, un desert spectaculos și gustos, cu care sigur veți face furori. Așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Ingrediente. Pentru jeleu vom avea nevoie de 50 de grame de zahăr pudră, 400 de grame de căpșuni și 10 grame de gelatină. Iar pentru blat vom avea nevoie de 2 ouă, 110 grame de făină, 70 de grame de zahăr tos, o lingură de ulei și puțină sare. Pentru cremă vom avea nevoie de 400 de grame de cremă de brânză, 400 de ml de smântână pentru frișcă, 20 de grame de gelatină, 150 de grame de zahăr pudră, 100 de ml de lapte și o lingură de esență de vanilie. Iar pentru glazura oglindă vom avea nevoie de 220 de grame de zahăr, 150 de ml de apă, 10 grame de gelatină, 30 de grame de cacao, 80 de ml de smântână pentru frișcă și 160 de grame de ciocolată Poiana cu 65% cacao. Pentru început ne vom ocupa de jeleu, așa că voi pune căpșunile într-o cratiță, le pasez foarte bine cu un blender, pornim focul, adăugăm zahărul și vom fierbe piureul pentru aproximativ 5 minute. Piureul a fiert, așa că îl putem lua de pe foc și îl vom lăsa să se răcească pentru aproximativ 5 minute. Între timp, vom pune gelatina în apă rece și o voi lăsa să se hidrateze pentru aproximativ 2-3 minute sau până când se va înmuia. Puteți folosi și gelatină granule, dar va trebui să o hidratați în 50 de ml de apă rece. Când gelatina s-a înmuiat, o stoarcem foarte bine de apă și o punem direct în jeleu. Amestecăm foarte bine până când se va dizolva. Când gelatina s-a dizolvat, vom trece piureul prin sită, direct în tava în care îl vom lăsa la congelator. Nivelez ușor jeleul, îl voi acoperi cu folia de plastic care mi-a rămas pe margini și îl voi da la frigider pentru aproximativ 2-3 ore sau până când jeleul se va întări foarte bine. Este foarte important să folosiți pentru jeleu o tavă ceva mai mică decât tava în care veți monta tortul. Tava mea pentru tort are 26 de cm, iar aceasta are 21. Pentru blat, voi pune cele 2 ouă într-un bol puțin mai mare, voi adăuga zahărul și sarea și le voi bate foarte bine cu un mixer până când își vor tripla volumul. În ouăle foarte bine bătute, voi pune făina puțin câte puțin și voi amesteca ușor, cu mișcări largi de jos în sus. La final, voi adăuga uleiul și îl încorporez și pe el cu grijă și voi turna compoziția într-o tavă de tort cu diametrul de 21 de cm, la baza căreia am pus hârtie de copt, nivelez cu grijă și voi da tava la cuptor în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 20 de minute. Blatul este gata, îl voi lăsa acum să se răcească, iar apoi îl voi scoate din formă. Pentru cremă vom pune gelatina la hidratat în apă rece, când gelatina s-a înmuiat, o stoarcem bine de apă, o punem într-un bol și peste ea vom pune laptele fierbinte, dar nu clocotit, și amestecăm bine până când gelatina se va dizolva complet. Gelatina s-a dizolvat, așa că vom lăsa acest amestec deoparte. În continuare, vom pune smântâna pentru frișcă foarte rece într-un bol mai mare, voi adăuga zahărul pudră și esența de vanilie și voi mixa foarte bine frișca până când va fi pe jumătate bătută. În frișca pe jumătate bătută vom adăuga crema de brânză, care este la temperatura camerei, și voi continua să mixez până când crema de brânză va fi foarte bine omogenizată. La final, voi adăuga și amestecul de gelatină cu lapte și voi continua să mixez. Crema este gata, așa că putem monta tortul.
Pentru a monta tortul, voi pune prima dată blatul într-o tavă de silicon cu diametrul de 26 de cm. Peste el voi pune din cremă și o nivelez foarte bine. Peste cremă vom pune jeleul pe care l-am făcut mai devreme și care este foarte bine congelat. Îl desfac cu atenție și îl pun exact în mijloc. Îl acopăr apoi din nou cu cremă. După ce am nivelat foarte bine tortul, îl voi pune în congelator pentru aproximativ 4 ore sau până când va fi bine întărit. Pentru glazură, vom începe prin a pune gelatina la hidratat în apă rece, cum am făcut deja până acum, și o vom lăsa să stea pentru aproximativ 5 minute. Punem zahărul într-o cratiță, adăugăm apa și vom lăsa siropul să fiarbă până când va ajunge la 103-105 grade Celsius. Dacă nu aveți un termometru, lăsați siropul să fiarbă pentru 2-3 minute din momentul în care ajunge la punctul de fierbere. Când siropul a trecut de 100 de grade, o luăm de pe foc, îndepărtăm termometrul, adăugăm în el ciocolata Poiana cu 65% cacao. Aceasta se topește foarte frumos și are un gust intens, așa că este perfectă pentru această glazură. Adaug și cacaoa și amestec totul foarte bine cu un tel. Când ciocolata s-a topit, putem adăuga gelatina hidratată și așteptăm să se topească și ea. Și la final voi adăuga și smântâna dulce, care este la temperatura camerei. Și aceasta va fi glazura oglindă. Pentru a fi și mai fină și pentru a scăpa de bulele de aer, o vom trece și printr-o sită și o putem folosi. Când glazura este doar puțin călduță, o putem turna peste tortul bine răcit și o lăsăm să curgă foarte bine. Lăsăm tortul să stea pentru aproximativ 10 minute, să curgă toată glazura în exces, iar apoi îl putem pune la frigider pentru aproximativ 2 ore. Tortul cu glazură oglindă este gata, arată minunat, am tăiat pentru voi o felie să vedeți cât de frumos arată și în interior, straturile se văd foarte frumos, glazura este lucioasă, iar acest tort este foarte gustos. Sper din suflet să-l încercați și voi cu prima ocazie, să vă placă și să vă bucurați de el împreună cu întreaga familie. La revedere!